Bună seara, bun găsit doamnelor și domnilor la Oameni și Perspective. În seara aceasta vom continua discuția legată de familia modernă, familia secolului 21, dacă vreți, o familie cu probleme. În seara aceasta vom aborda în special problema violenței în familie. Invitații mei sunt doamna profesor Marciana Popescu, bine ați revenit. Bună seara. Bun venit și domnului Edi Constantinescu. Bine v-am regăsit. Am ceva statistici, poate că ar fi bine să pornim de la statisticile acestea, să vedem cam ce se întâmplă prin familiile noastre, după care să abordăm subiectul, să vedem ce este violența, ce-i de făcut, care sunt soluțiile. Câteva idei. 11% din toate tipurile de violență raportate, pentru că bănuiesc că sunt și neraportate și poate chiar mai multe, nu știu ce părere aveți. Este una dintre crimele cel mai puțin raportate. Da. Sunt cele de violență în familie. Deci 11% din toate tipurile de violență fac parte din violența în familie. 22% din crime, din toate crimele raportate... Deci, crime ca omucidere sau da, ca caz penal? Nu. Ca omucidere. Nu vorbim în engleză, vorbim în românește. Da, vorbim în românește, da. Da. 22% din crime sunt în familie. Aici mi s-a părut un lucru foarte interesant. Din toate abuzurile care au loc în familie, doar 1% sunt transformate în crimă. Se ajunge până la uciderea partenerului. Vă dați seama cam câtă bătălie este pe... Câtă bătaie trebuie exact, să fie, dacă doar 1% face 20% exact, la nivel național. Exact, cam câtă bătaie trebuie să existe pe pământul ăsta. Eu și-am de făcut matematică. Da. O altă statistică, din 500.000 de pușcăriași pentru crimă, 15% omorâsere un membru din familie. Din 3,5 milioane de cazuri de violență, aici e vorba de violență, de abuz în familie, între anii 1998 și 2002, 49% au fost împotriva soților, fie soț, fie soție, 11% împotriva copiilor, un părinte a abuzat copilul, și 40% împotriva altor membri ai familiei. Bănuiesc că aici este soacra pe primul loc, nu știu. Eu cred că unchii care abuzează nepoți și așa mai departe, da. Mi se pare că aici mai degrabă. Probabil, dar e vorba de... Nu specifică. Da. Încă așa câteva cifre. Cele mai multe victime sunt, și aici aș vrea să-mi spuneți, dacă bănuiți, între ce, cam ce culoare este cea mai violentă. Mă refer la rase de data aceasta, din punctul dumneavoastră de vedere. Cele mai multe victime raportate? Da. În Statele Unite? Da. S-ar putea să fie African American, dar asta este pentru că sunt mai vizibile. Sunt mai și vizibile. Au mai puține sisteme de suport la care să apeleze. O să fiți surprinși, cel puțin din datele pe care le am eu. Cred că albi din sud. Sunt albi. Din sud. Nu, asta nu se spune, dar eu știu de ce credeți dumneavoastră, albii din sud. Da, da. Da, cei mai mulți agresori fac parte tot dintre albi, 79%. Dar ce categorie socială? Rurală, urbană? Să știți că una, o altă statistică spune că astfel de lucruri au loc în toate păturile sociale, da, religioase, da, educație, da, și așa mai departe. Da. Și mă bucur că ai folosit, probabil că ai folosit un studiu foarte bun statistic, pentru că, într-adevăr, multe din statisticile eliberate de poliție și de sistemul de justiție arată o prezență mai mare a minorităților, atât între victime cât, da, și între agresori. Da. Dar realitatea este că pentru agresori, în mod categoric, victimele, agresorii sunt mai mulți albi, deși dintre cei care ajung să aibă o sentință de negri, în penitenciar sunt negri, dar asta este din Dar eu vreau să spun ceva. Am mai avut o discuție cu Marius despre cazul acela, cum se numea, soția de pastor care și-a împușcat soțul. Da. Deci, cazuri rezolvate cu sânge rece prin glonț, cele mai multe, țin minte, cele mai frecvente, de exemplu în Atlanta, Georgia. Nu cu sânge, da, rece însă. Da, nu. Deci, în Atlanta, în Georgia, am înțeles că are tapul la crime, la omucidere în familie, între soț și soție, cu glonț, nu cu bătaie. În momentul în care o istorie de abuz se termină prin crimă, studiile arată că este o istorie severă de abuz, cu încercări repetate de rezolvarea situației în alte moduri,
Și este de cele mai multe ori femeile atunci când ucid, ucid pentru că știu că asta este singura șansă de a rămâne ele în viață. Ok, vreau să te întreb ceva. Marius, dai voi două secunde. Nu știu dacă ți-amintești un caz în Tennessee, chiar la frontiera cu Arkansas sau cum este, cu Arkansas, pe acolo zona aceea, aproape de Memphis. Deci, în care soția unui pastor... A fost mediatizat. Ce se întâmplă? Care e părerea ta despre cazul acela? A fost o situație de abuz care a făcut pe femeia să-și pierde mințile. Deci nu știi sigur care sunt faptele, dar impresia ta care este? Sau a fost doar un fel de a scuza crima la O.J. Simpson? Trebuie să spun că nu mi-aduc aminte exact detaliile despre crimă, dar ceea ce știu din studiile pe care le-am făcut și întâmplător lucrarea mea de dizertație a fost... O mare parte dintre subiectele mele au fost în închisoare, deci femei care erau închise în România pentru că își omoruseră partenerii. Este greu de crezut că o femeie ajunge să își omoare soțul fără să existe niciun fel de abuz sau tulburare psihică după ani de zile și să apoi să pretinde că a fost din cauza abuzului. Deci prefer, mai ales pentru că politic corect, din păcate, este să ne uităm la autoapărare ca ultimă soluție, ceea ce nu este corect pentru victime. Și mai ales că există o tendință în societate de învinovățire a victimei, sunt foarte precaută în a spune, n-a fost de fapt abuz, a fost altceva mascat ca abuz. Dar pentru cazul respectiv nu mi-amintesc toate informațiile. Dar numai și cazul Winkler sau ceva de genul. Winkler, așa. Da. Ce este până la urmă violența? Cum, pentru că, eu știu, poate sunt mai multe tipuri de violență, dar aș vrea să definim... Aș vrea să mă întorc un pic la statistici de a trece la definiție. Pentru că la un moment dat tu ai, foarte politic corect, ai spus crime ale soțului împotriva soției sau soției împotriva soțului și este important de menționat... Să vă mai dau chiar o statistică foarte interesantă pe care am găsit-o și să vedeți de ce vă dau o statistică asta. Se spune 73% din victime sunt femeile, dar când spune abuzate de soț, se referă fie că e soț, fie că e soția care o abuzează. Da. Mi s-a părut interesant. La fel, 86 se referă la cei necăsătoriți de data aceasta, 86 de boyfriend sau de girlfriend. Da. Dar tot femeile. Adică sunt incluse și căsătoriile homosexuale. Procentajul cel mai mare dat și de Institutul de Justiție în Statele Unite și dat și de CIA reprezintă femeile. Femeile sunt victime în cea mai mare proporție. Asta nu înseamnă că bărbații nu sunt victime. Dinamica însă poate să fie extrem de diferită și atunci când bărbații sunt victime ale abuzului în familie, le este și mai greu să raporteze acest lucru. Cei mai mulți bărbați ajung să raporteze în momentul în care ajung la urgență, pentru că se tem de repercusiunile fizice. Deci, nu avem cifre foarte exacte despre cât de mulți bărbați sunt victime ale abuzului în familie, dar proporția cea mai mare sunt femei. Undeva, ai menționat căsătoriile homosexuale sau relațiile homosexuale. Acesta este un grup, din nou, foarte puțin studiat și, din păcate, violența în aceste grupuri este și mai puțin luată în serios. Ceea ce există și ceea ce face ca acele cazuri să ajungă în atenția noastră numai atunci când se întâmplă o crimă sau vătămare este extrem de grav. Cel puțin asta este impresia mea, că acolo când se întâmplă ceva, o supărare, se ajunge destul de departe. Sau sunt doar cele pe care le auzim noi, așa cum ați spus? Exact. Vizibilitatea este condiționată de gravitatea faptului, tocmai pentru că este și mai greu de raportat și pentru că sistemele instituționale Statele Unite nu iau în serios atât de mult violența în cuplurile homosexuale. Nu iau nici în serios violența în cuplurile heterosexuale. Mi-aduc aminte că prin anul 96 lucram cu procuratura New Orleans, lucram cu victimele abuzului în familie. Trebuia, pentru că acum este, din anul 1994, este o crimă, o infracțiune federală, procuratura este cea care condamnă crima. Dar pentru asta are nevoie de dovezi. Și de cele mai multe ori, procurorii încearcă să convingă victimele să depună mărturie. Într-un caz din acesta, victima care fusese în mod repetat violată, bătută, amenințată cu moartea, a fost până la urmă convinsă să depună mărturie.
și în momentul în care a ajuns să te pună mărturie, nu i s-a dat un microfon, în timp ce agresorului i s-a dat microfon, nu a fost lăsată să vorbească. Judecătorul de la bun început a spus că înțelege foarte clar că femeia din când în când are nevoie să fie disciplinată și în cele din urmă agresorul a ieșit liber, ea temându-se pentru viața ei și sfârșind prin a se muta, a fugi din statul respectiv. Pentru că toți statisticile arată că atunci când femeile încearcă să iasă dintr-o relație abuzivă, riscul să fie omorâte crește semnificativ. Deci toate acestea sunt aspecte extrem de serioase. Ce este șocant pentru mine este că am vorbit de familie data trecută și familia ar trebui să fie acel loc de scăpare, acel refugiu. O definiție dată de unul dintre sociologii care studiază familia într-un mod foarte poetic a fost că familia este patria inimii. Ei bine, ce fel de patrie este aceea din care vrei să fugi? Și am trecut printr-o experiență în care am vrut mai mult sau mai puțin fiecare dintre noi să scăpăm dintr-o astfel de patrie. Dar când familia devine un loc atât de periculos, studii curente arată că familia este locul în care pericolul de a-ți pierde viața este cel mai mare. Nu pe stradă. Nu între străini, ci între cunoscuți. Trebuie să ne punem problema ce am făcut greșit ca societate, ca și instituții, ca și profesioniști, ca și educatori, ca și familii, că s-a ajuns aici. În momentul în care lucrez cu femei care au o istorie de abuz, la început nimeni nu vrea să creadă că va sfârși prin moarte și că dictonul până ce moartea ne va despărți va fi extrem de literar. Literal. Vorbind cu ele, întotdeauna le rog să îmi răspundă la o întrebare. Dacă le este frică sau nu să se ducă acasă. În momentul în care ți este frică să te duci acasă, este un mare semnal de alarmă. În momentul în care ești stresat că te duci acasă, este un mare semnal de alarmă. Și din păcate, mult prea multe femei, alte statistici arată că o femeie din trei experimentează violența din partea partenerului în timpul vieții ei, o femeie din trei în Statele Unite. Este o cifră mult prea ridicată. Ce este violența? Asta a fost întrebarea mea. Este foarte important să începem cu o definiție clară. Ce înseamnă violență? Ce înseamnă pentru tine când spun violență în familie? La ce te gândești? Ce imagine ți apare în față? Bineînțeles, primul lucru care te gândești este violența fizică, dar cred că e dincolo de atât. Pentru că este cea mai vizibilă. Violența fizică și chiar atunci când avem de-a face cu violență fizică, chiar atunci când femeile ajung să meargă învinețite la servici, sunt foarte puțini cei care pun întrebări. Este un subiect tabu, nu-l atingem, nu discutăm. Dar multe femei ar prefera să nu să fie abuzate poate de celelalte emoțional sau multe femei psihic. Așteaptă să li se pună o întrebare, da. Deși de cele mai multe ori nu o să dea răspunsul adecvat, dar este un început. Da. Hai să nu ne grăbim să ajungem la soluții. Violența fizică este extrem de gravă, însă dă vizibilitate și până la urmă poți să intervii atunci când ai oarecare dovezi fizice. Alte tipuri de violență mai puțin vizibile sunt violența emoțională, care din păcate devastează mai mult decât violența fizică. Toate femeile cu care am lucrat, toate femeile care au participat în ultimul studiu care l-am făcut și am avut peste 40 de interviuri, au spus că rănile cele mai adânci sunt cele emoționale, care nu se văd, traumele. Situații curente în care femeii se spune nu ești în stare de nimic, nu ești bună de nimic, dacă nu te-aș fi luat eu, nu te-ar fi luat nimeni. Să fii mulțumită că mă culc cu tine. Nu ești o mamă bună, îți nenorocești copiii, ești nebună. Lucrurile astea se aud frecvent. Dacă eu aș pleca, tu ai murit de foame. Ar trebui să-mi fii recunoscătoare pentru că sunt cu tine. Datoria ta este să mă slujești, pentru că oricum altceva nu poți să faci. Toate acestea transmit o imagine în care valoarea personală este extrem de diminuată. Și este teoria profeției creatoare care spune că dacă îi spui unui copil zi de zi, ești cel mai frumos, cel mai deștept, chiar dacă nu este cel mai frumos și cel mai deștept, va ajunge să-și atingă cel mai ridicat potențial. Vorbim de violența emoțională sau de abuzul emoțional și verbal. Nu cumva aici femeia nu mai este, să zic, nu mai este cea mai defavorizată?
Nu vreau să spun că bărbatul este acum victima, dar cumva se echilibrează în sensul că și femeia poate abuza emoțional un bărbat. Oh, categoric. Femeia poate abuza emoțional și femeia poate abuza și fizic. Da, și fizic poate. Deci este un pic sexist, da, să spunem că femeia abuzează mai mult emoțional. Și vorbeai de vizibilitate. Cred că un bărbat mai greu iese în față să recunoască că e abuzat de soție. Oh, categoric, categoric. Dar dinamica în cazul violenței în familie este legată de jocurile de putere. Ori în societatea noastră, jocurile de putere categoric favorizează bărbatul. Bărbatul este cel care deține controlul în familie, bărbatul este cel care deține controlul în bancă, bărbatul este cel care manevrează finanțele în multe situații și chiar atunci când îi permite soției să manevreze finanțele, soția trebuie să dea socoteală de fiecare ban cheltuit. Dacă ne uităm în pozițiile de putere în țara aceasta, la cele mai ridicate ierarhii, cine sunt în poziții de vârf? Bărbați. Dacă ne uităm în poziție de putere în instituțiile noastre, cine sunt în poziție de putere? Bărbați. Și nu vreau să vin aici cu agenda feministă, pentru că nu este acesta scopul meu. Dar trebuie să fim foarte atenți, pentru că acesta este unul dintre stereotipurile care justifică, de fapt, abuzul împotriva femeii. A vorbit prea mult. Nu i-a tăcut gura. Dacă ar fi vorbit mai puțin și dacă ar fi știut când să tacă, nu ar fi fost bătută. Deci este extrem de periculos să facem astfel de afirmații. Abuzul emoțional se poate întâmpla în ambele sensuri categoric. Studiile arată că tot femeile sunt cele mai abuzate atunci când e vorba chiar și de abuz emoțional. De ce? Pentru că se poate, pentru că societatea permite, pentru că femeia este portretizată ca membrul slab al familiei, pentru că instituțiile religioase, de exemplu, promovează femeia ca fiind supusă, ca trebuind să fie supusă, și o să revin asupra acestor elemente ale abuzului. Care este extrem de important. Contrazic că în biserică, indiferent de lucrurile sunt așa cum spui, adică în biserică sunt cazuri de femeie abuzată emoțional și fizic și sfatul care se dă: postește, roagă-te, fii bună creștină și așa mai departe. Cunosc lucrul acesta. Dar cunosc lucrul acesta și mai ales în România. Dar în general, cel puțin simțământul meu, experiența mea cu legea în Georgia, cel puțin, mai mult decât în Chicago, este aceea că în general legea americană are un bias, care mi se pare că e foarte rațional, de a acorda benefit of doubt, cum se spune. Nu știu cum atrage expresia asta românește cel mai bine. Femei. Pentru că se pleacă de la premisa că femeia este victimă mai des. Deci, cum să spun, așa ce mi se pare, are mult mai multe avantaje din punctul ăsta, cel puțin asta. Nu, și mi se pare că merită acel benefit of doubt. Dar așa ce diferența între societatea română, care condamnă America în privința așa, să spune că America e o societate pe dos, care distruge familia și așa mai departe. Deci, eu am fost în situația când a trebuit să pledez cu un judge ca să dea foie fetei să se întoarcă la familia care o bătuse. Și ideea este să venim educației fetei și pe educație sănătoasă, mă rog. Și America ne lasă să ne educăm copiii. Deci, în privința asta, cred că totuși America este destul de progresistă, chiar că nu e perfectă. America este mai avansată decât alte țări în ceea ce privește litera legii. În ceea ce privește implementarea legii, lucrurile nu stau la fel de bine. Deși la ora asta vorbim despre violența în familie ca o infracțiune federală, pedepsele sunt extrem de limitate. Deci primește o sentință de 3 până la 6 luni pentru bătaie, care bătaie poate să fie extrem de gravă, cu implicații de lungă durată. Și asta în cazul în care ai destule dovezi că lucrul s-a petrecut. Ei, care femeie se apucă să-și facă poze atunci când este bătută? Deși acum sunt programe de educație și sunt grupuri puternice în spatele acestor programe de educație, totuși nu s-a progresat suficient. Faptul că statisticile arată că ratele de violență în familie nu au scăzut, ci au crescut, din 94 încoace, ne arată foarte clar că încă avem mult de făcut. Dacă comparăm, nu cumva a crescut transparența? A crescut și vizibilitatea și curajul femeilor de a raporta. A crescut și statistic, a crescut și prevalența. De ce? Pentru că ne uităm la grupuri care nu au ieșit în afară, ca de exemplu familiile homosexuale, ca de exemplu familiile de imigranți abia veniți. Acolo infracțiunea este mult mai puțin raportată. De ce? Pentru că este teama de deportare. Deci femeia va accepta absolut orice, pentru că nu se poate duce nici măcar la spital din punctul ei de vedere, deși este o
un mit. Se deci, poate duce la camera la de urgență. Imigrația legală. Este teama de ce spune biserica, ce spune cartierul. Absolut, absolut. Dar teama de deportare este chiar mai puternică și atunci aceste grupuri suferă și mai mult. La fel suferă grupurile închise, în care și grupurile închise pot să fie de tip religios, de tip etnic, de tip cultural, în care penetrarea agenților din afară, agenților de control social, este mult mai dificilă. Și atunci femeile, nu numai femeile, persoanele abuzate, dorind să rămână în grupul respectiv, având nevoie de grup, pentru că grupul le-a construit identitatea lor personală, acceptă abuzul și îl acceptă până la limita finală. Sunt situații în care femeile trăiesc o viață de abuz, mor și după ce au murit se află că au fost de fapt victimizate. De fapt, părerea mea este că în anumite medii religioase femeia este învățată că orice abuz este din vina ei. Și numai mediile religioase, dar mai acut în mediile religioase. Deci am făcut toată o vizită la o femeie din Africa, într-un ghetto din Atlanta. Și femeia aceasta era bătută de soț, pleca la shelter, muncea și venea cu banii câștigați la shelter la soț, care o bătea din nou după ce își termina banii și ar pleca la shelter. Problema pentru care am fost invitat să o vizitez este fiindcă femeia avea o problemă de conștiință. Ea se simțea vinovată. Pentru că ea a fost creat Dumnezeu să fie un ajutor al soțului ei și nu reușește să fie un ajutor al soțului ei. Deci, ce se întâmplă? Cred că aici avem și o problemă de teologie la care trebuie să umblăm. Aș vrea să discutăm despre problema asta ceva mai târziu, pentru că la momentul acesta mă interesează să vedem care ar fi factori explicativi. Numai puțin am terminat toate formele de abuz, deci n-aș vrea să omitem una dintre formele de abuz despre care se vorbește și mai puțin, și anume abuzul sexual. Când vorbim de viol marital, de exemplu, deja deschidem un alt subiect nu prea plăcut pentru mulți. Îmi aduc aminte, probabil că aveam vreo 20 de ani, când într-o discuție cu un prieten de-al meu care urma să studieze teologia, am fost extrem de șocată de faptul că el a spus între un soț și soție, în momentul în care sunt căsătoriți, din punct de vedere sexual, absolut totul este permis. Șocul acela a revenit când am început să lucrez cu cupluri în biserică în România. Iar traumele pe care am avut privilegiul, nu știu dacă pot să-mi numesc privilegiu, și responsabilitatea să le aud, m-au cutremurat. De ce? Pentru că abuzul sexual între soț și soție este permis, nu este discutat. Femeia înțelege că acesta este, a fost educată, că acesta este rolul ei, să accepte absolut orice și se ajungea la disfuncții majore. Fără rezolvare, în cele mai multe situații. Lucrurile erau împinse atât de departe încât nu vedeai nicio rezolvare. Venind în Statele Unite, în momentul în care am început să studiem problema violenței în familie, în comunități americane, religioase, același lucru a ieșit la iveală. Una dintre femeile cu care am discutat în ultimul studiu pe care l-am făcut s-a dus la pastor și a spus cred că ceva nu este în regulă în familia mea. Soțul meu mă leagă de scaun și mă violează în fiecare zi. Răspunsul pastorului a fost: nu pot să cred așa ceva. Soțul tău este un om atât de integru. Nu l-am auzit nici măcar înjurând niciodată. Reacția ei a fost: nimeni nu mă crede. O altă femeie care era în mod frecvent violată, când a vorbit cu noi, ne-a spus cel puțin nu o face niciodată în fața copiilor. Dar ceea ce face este, după ce a terminat cu mine, se duce în camera cealaltă și citește Biblia cu copiii. Este cutremurător să auzi așa ceva. Mi se pare că disfuncția este la un nivel mult mai ridicat, nu numai în familie, pentru că familia este condiționată de modelele sociale și culturale în care se dezvoltă. Deci acestea sunt tipurile de abuz. Un al patrulea tip de abuz pe care l-am studiat în acest ultim studiu pe care l-am făcut este abuzul spiritual. Și probabil că vom reveni la abuzul spiritual și la formele de abuz spiritual. M-ai întrebat despre factori explicativi. Da. Un prim factor care contribuie la violența în cuplu sunt modelele parentale. Ce au văzut cei doi în familiile lor? Cum era rezolvat un conflict? Care era modelul cel mai frecvent de relaționare? Era bazat pe autoritate, pe putere și control. Au fost acești tineri, la rândul lor, victime ale abuzului, direct de către părinții lor, sau au fost martori ale abuzului între soț și soție? Toate acestea contribuie pentru că afectează modul în care ei știu să relaționeze. Când tot ce ai văzut în viața ta a fost că tatăl a lovit-o pe mamă,
normalizezi, ca și femeie, de exemplu, normalizezi acest lucru. Și mama ta a fost lovită, e ok, o să fii și tu lovită și o să ai grijă de casa ta, pentru că până la urmă asta e ce se cere de la tine. Apoi, un respect de sine scăzut, atât pentru victime și pentru agresor, conduce la violență. Ne uităm, vorbim despre violența domestică ca legată de putere și control. Și paradoxul tocmai aici apare, că cei care își bat soțiile sau partenerele nu sunt oameni puternici, sunt oameni slabi. Sunt oameni care se văd slabi. Sunt oameni care încearcă să rezolve această contradicție psihologică pentru ei și să fie puternici în singurul loc în care simt ei că pot să fie puternici, prin forță, prin singurul mecanism pe care l-au la dispoziție, forța. Deci respectul de sine scăzut poate determina acest comportament. Lipsa unor sisteme de suport. Unor sisteme de suport care să nu promoveze violența. Și aici, și, la ce și vă pentru referiți? Victime și pentru agresor. De exemplu, în momentul în care relațiile de familie sunt sănătoase și puternice, familia funcționează ca și control social, ca și validare unor comportamente pozitive. În momentul în care această familie lipsește sau promovează comportamente negative și nu ai sprijinul familiei în situații de criză, nu știi cum să reacționezi. Vă referiți la familia lărgită sau? Familia de origine. Familia lărgită, până la urmă putem împinge chiar și la nivel de comunitate. Pentru că pentru mulți nu este neapărat familia extinsă, sistemul de suport imediat, asta este foarte valabil și pentru noi, ci este comunitatea în care trăim acum. Ce fel de prieteni avem? Ce fel de comunitate religioasă avem? Aici intervine problema, cum să mă bag eu în familia celuilalt? Oh, și aici o să vorbim ceva mai departe despre responsabilitate și avem dacă avem cu adevărat sau nu o responsabilitate față de cei din jurul nostru. Dar ce observăm este că în comunitățile care oferă sprijin, ratele de violență sunt mai scăzute decât în comunitățile care nu oferă niciun fel de sprijin concret în astfel de situații. Apoi sunt o serie de factori contextuale agravanți. De exemplu, și aș vrea să facem aici diferența între factori contextuali agravanți și factori cauzali. De exemplu, consumul de alcool. Alcoolul nu e o cauză a violenței, dar ridică riscul, crește riscul de violență. De ce? Pentru că în momentul în care consumi alcool, inhibițiile îți scad. Și faci ceea ce ai fi făcut, dar n-ai făcut pentru că te-ai controlat oarecum. Ai avut oarecare inhibiții prin condiționare socială. Când bei, nu mai ai aceste inhibiții și atunci recurgi la violență. Apoi stresul, stres major în viață, poate să conducă la episoade violente. Dar este o diferență între o istorie de abuz și violență și un episod. Problema este că cele mai multe femei, la prima palmă, cred că este doar un episod și în cele mai multe cazuri nu este doar un episod. Iar cel mai important factor care explică comportamentele violente este nevoia de putere și control. Nevoia de a fi ascultat, nevoia de a avea autoritate absolută, care conduce la comportamente violente. Da. Domnul Constantinescu, ce părere aveți de acești factori? Mai puteți adăuga vreo unul? Sau? Nu, m-ar interesa mai ales ultima parte cu abuzul religios. Mă interesa cel mai mult. Și cum pe undeva, cred că, vorbind în contextul care mă interesează pe mine, cel al bisericii. Dar din punctul dumneavoastră de vedere, de unde apar aceste conflicte care ajung la violență? Ceea ce a spus Margeana mi se pare foarte corect. În ultime sens este luptă, este o luptă pentru, e problema puterii în familie. Și este vorba, deci spune de perpetuarea unui model din familie. Mi se pare că și un alt aspect. Oamenii care trăiesc într-o societate, mă refer la bărbați aici, care trăiesc într-o societate în care bărbăția se afirmă prin violență. Și aș vrea să spun că am avut experiența asta în prima parte a adolescenței mele pe stradă. Și cunosc acel simțământ în care numai tipul violent, tipul agresor, el este respectat și are respect de sine. În familie, deci pe măsură ce când devine matur și are o profesiune și, mă rog, trebuie să intre în viața civilă, persoana aceea nu mai poate să-și manifeste valoarea prin pumn. O face doar în familie, față de copii și față de soție. Pentru că pe șeful poate pocni atunci când îi taie salariul. Deci trebuie să poarte politicos care arestează poliția și așa mai departe. Deci nu mai este gangul de adolescenți. Însă în familie rămâne adolescentul bătăuș. Și aici mi se pare că am observat de multe ori problema aceasta. Da. Vreau să spun un lucru. Când vorbeam, Marjana, mi-am dus aminte de un episod. Marjana, de necrezut. În Valea Sălcii, un sat lângă Râmnicu Sărat. O fată se căsătorește cu un bărbat care avea casă cu etaj.
Și bărbatul o bătea și se venea, ducea la mama ei și mama îi spunea, mamă, dar are casă cu etaj. Ca să vezi că este vorba de o mentalitate, deci e vorba de mama aici, nu de altcineva. Da, da. Mama, te bate, dar e soțul tău și trebuie să-l asculti și are casă cu etaj. Într-o noapte a bătut-o pe femeie cu vătraiul. Și n-a aruncat-o de la etaj? Nu, n-a aruncat-o de la etaj, că ar fost bine să o arunce la etaj, că murea mai ușor. A bătut-o cu vătraiul, femeia s-a aprat cu picioarele, i-a rupt picioarele cu vătraiul. Deci a torturat-o toată noaptea, spre dimineață femeia a murit. Vecinii auzeau țipetele, nu se băgau că omul își bate soția, e muierea lui acum, na, dreptul lui s-o bată, nu? Și l-a arestat poliția după aceea. Abia după aceea poliția a început să ia măsuri, miliția de fapt, să ia măsuri în sat, pentru că zicea că toată lumea își bătea soția acolo, era ținea era de cultură. Sport, da. Deci ținea de cultură. Și deci, e vorba de o mentalitate foarte adâncă în care nici mama ta nu-ți oferă suport, n-ai unde să te duci, nu poți suporta dezonoarea că ți-a părăsit soțul, pe urmă are casă cu etaj, vorba aceea, știi? Și deci este o rădăcină foarte adâncă care nu ține de societatea contemporană, este moștenită. Absolut. Este moștenită poate de mii de ani. E vorba de sclavie, să nu uităm un lucru, femeia a fost sclavă. Deci noi vorbim despre African American din Statele Unite, că a fost sclav și încă poartă consecințele sufletelor stigmatul. Femeia a fost sclavă. Femeia n-a fost om liber în societățile tradiționale și femeia s-a eliberat numai acum 200 sau 300 de ani. Mult mai târziu. Și noi teologic legăm eliberarea femeii de iluminism, pe care am auzit un pastor coleg al meu spunând că iluminismul a fost cel mai mare blestem care a venit asupra omenirii. Deci legăm de întoarcerea spatului la Dumnezeu și orientarea societății spre secularism. De asta legăm emanciparea femeii. Așa că practic noi considerăm și de creșterea ratelor de divorț. De divorț, da, cum să nu, da. Da, exact, pentru că femeia bătută n-are voie să divorțe, deci în biserică la noi bătaia nu este drept de divorț. Vreau să spun, e o regulă pe care am încălcat-o fără să fac probleme. Deci am spus de multe ori membrilor mei, când i-a tras o palmă bifeț soției, eu nu o să trebuie să divorțeze, dar dacă divorțează, este dreptul ei. Tu ți-ai pierdut dreptul de a fi soțul ei atunci când ai presit-o. Practic ai rupt legământul. Categoric. Cum legământ, da. E foarte interesant că astfel de lucruri au loc și în familiile de creștini. Și vorbeam de teologia care nu face altceva decât să favorizeze lucrul acesta. Haideți să vedem care sunt, abuz fizic. Da, haideți să vedem care sunt acele elemente din punct de vedere teologic care favorizează un astfel de comportament. Noi, în momentul în care am început să studiem fenomenul violenței în familiile creștine, am descoperit destul de repede că abuzul spiritual este o componentă extrem de importantă, care face ca dinamica relațiilor în familiile creștine să fie diferită de ceea ce vedem în afară. Și în afara acestui fapt, cercetarea cantitativă pe care am făcut-o a arătat că ratele de violență în familia creștină sunt egale sau mai ridicate decât ratele de violență în populația generală în Statele Unite. Da, am găsit și eu statistica asta. Din păcate, este mai ridicată rata. Nu mă surprinde, n-am găsit, dar nu mă surprinde. Rata este mai mare, din păcate. Ceea ce arată că avem o problemă, trebuie să ne confruntăm cu ea și să vedem cum poate fi rezolvată. Ei, ca să putem să înțelegem abuzul spiritual, care apare ca o componentă prezentă în toate cazurile, în marea majoritate a cazurilor de abuz, a trebuit să-l definim. Și bazat pe grupurile de cercetare pe care le-am făcut și pe interviurile pe care le-am făcut, am venit cu această definiție. Abuzul spiritual este justificarea sau promovarea oricărei forme de abuz prin religie și prin asta ne referim la folosirea Bibliei, folosirea doctrinilor religioase sau folosirea pozițiilor în biserică pentru a scuza sau promova abuzul. În momentul în care am început să ne uităm mai atent la acest fenomen, am fost uimiți de cât de mult este folosită Biblia pentru a justifica sau promova abuzul. Și sunt câteva versete și câteva dogme religioase care sunt folosite în mod frecvent, pe care aș vrea să le amintesc aici. În primul rând, prima dogmă este dogma legată de supunere. Femeia trebuie să fie supusă soțului. Și avem texte biblice, Efeseni, bineînțeles, este cel mai citat text biblic, în care se spune, femeilor trebuie să fiți supuse bărbaților voștri. Problema este că acest text este scos din context. Pentru că imediat după ce se spune femeilor trebuie să fiți supuse bărbaților voștri, este adăugat, bărbaților trebuie să vă iubiți soțiile, așa cum și-a iubit Hristos biserica și a murit pentru ea. Nu invers. Deci nu soția trebuie să moară pentru soț și soțul trebuie să fie gata din dragoste să moară pentru soție.
foarte des femeilor li se spune fiți supuse și veți evita violența și din Margeana, păcate liderii religioși fac asta. Te întrerup. Eu mă tem cel mai mult de dictatorii care sunt gata să moară pentru tine. Adică aici văd un tip de monstru groaznic care dispus să moară pentru soția lui, dar nu îi permite nici cea mai mică opțiune în probleme personale. Deci am întâlnit acest tip. O categoric. Da, și da. Profilul abuzorului care este gata să se sinucidă este cel mai periculos. Da. Dar nu la aceasta m-am referit eu. M-am referit la acea dragoste în care mai degrabă te sacrifici pe tine decât să-ți rănești partenerul. Or, asta exclude violența. Biblia nu scuză violența în niciun fel. Bineînțeles, există tipurile patologice. Mi-amintesc de o bună prietenă de-a mea, al cărui soț era un psihopat până la urmă, putea foarte ușor să aibă diagnostic și care lovea peretele lângă capul ei, spunându-i, vezi ce mult te iubesc eu, mai degrabă, deși mă enervez, deci mai supărat, mai degrabă mă lovesc pe mine, mă rănesc pe mine decât să te rănesc pe tine. Bineînțeles, nu asta înseamnă să îți iubești soția mai mult decât pe tine. O a doua misconcepție, ca să spunem așa, care este folosită în baza textului biblic, este autoritatea bărbatului. Tu ai subliniat foarte bine faptul că femeia de secole este inferioară, este prezentată ca fiind inferioară și aici mergem pe modelul patriarhal. Textele care se citează sunt textele din Vechiul Testament în care Avram este șeful casei, instituit ca atare, el are dreptul să comande asupra casei lui, iar Sara îl numește domnul meu. O să vă mirați, sunt familii în care soții cer aceeași conduită de la soțiile lor. Și atunci când nu li se răspunde ca atare, creștine în secolul 21. Verbal, adică verbal, domnul meu? Da, pot să mi te adresesc. Deci sunt familii în medii creștine conservatoare care cer același comportament de la soțiile lor. Un alt text însă acum care este folosit. Nu? Domnul Constantinescu, asta-i ceva, asta-i ceva, îl văd foarte surprins. Te rog, nu, să nu aplici. Un alt text care este folosit în mod surprinzător pentru mine este textul din Estera, care spune că vorbește de decretul dat în care se spune că fiecare bărbat este stăpânul casei lui, având autoritatea asupra tuturor femeilor din casa lui. Interesant este că acest text se folosește, deși cel care a dat acel decret era un păgân. Acesta nu este un dicton venit și de la cel Dumnezeu. Cel mai mare violator în masă din istoria omenirii. Absolut. El, s-ar putea să fi fost egal la de alții mai în epoca modernă. Dar faptul că putem să folosim un decret dat de un rege păgân în biserici creștine ca să scuzăm abuzul, mi se pare pur și simplu ridicol. Un alt verset biblic care se folosește este versetul care este legat de faptul că trebuie să întorci celălalt obraz. Nu trebuie să răspunzi la rău cu rău, ci trebuie să întorci celălalt obraz. Dar tot Biblia, în alte versete, ne spune, de exemplu, mâniați-vă, dar nu păcătuiți. Deci, faptul nu are nicio justificare. Nu poți să-i spui unei femei, dacă ai fost bătută, e ok, întoarce și celălalt obraz. Dar, din păcate, foarte adesea se folosește acest verset. Și nu în ultimul caz, din păcate, nu cel mai puțin important, este faptul că promovarea suferinței ca virtute, ideea de sacrificiu cu orice preț, ca să salvezi soțul, este promovată. Se dă textul din 1 Petru 2, unde spune, dacă suferi pentru că faci bine și rabzi, este plăcut înaintea lui Dumnezeu. Ideea este aici, diferența care trebuie să facem este între suferință voluntară și involuntară. În momentul în care, de exemplu, Iisus, care este dat ca exemplu în acest context, a suferit, este pentru că a ales să sufere și pentru că a făcut-o pentru o cauză mai mare. Ori a fi silit să suferi, fără niciun sens până la urmă, doar pentru ca să fii pe plac soțului tău, nu este deloc biblic și în niciun caz nu este ceva ce trebuie promovat. Dar se continuă să se vehiculeze această idee că femeile trebuie să sufere, asta e crucea lor, trebuie să rabde, pentru că asta este ceea ce Dumnezeu vrea de la ele. Un alt text din Biblie pe care îl amintesc eu de multe ori pastorilor cu care vin în contact și femeilor care primesc astfel de sfaturi este acel pasaj în care Iisus este în fața soldatului roman și soldatul roman îl lovește. Vă aduceți aminte ce a spus Iisus soldatului roman? Pentru ce mi-a lovit. Exact. Deci nu a acceptat lovitura pur și simplu, ci în momentul în care abuzul este nejustificat, în momentul în care suferința e nejustificată, Iisus vorbește, spune, de ce m-ai lovit?
dacă am făcut ceva rău, spunem, și dacă nu, de ce m-ai lovit. Este extrem de important să ne amintim și aceste versete și aceste pasaje biblice care nu au nimic de a face cu niciun fel de justificare a abuzului. Da. Domnul Constantinescu, comentați și dumneavoastră textele. Aș vrea să spun, vorbind despre Biblie, de exemplu cazul lui Petru, vreau să mă refer la el. Totdeauna înțeleg că situația în care erau sclavii, de exemplu, în Imperiul Roman, și nu știu dacă era diferență prea mare între femeie și sclav, mai ales în clasele de jos. Nu mă refer la elita din Roma sau din Grecia, care erau altfel. Dar situația era fără ieșire oricum. Și în contextul acesta să dai un sens suferinței este important. Adică atunci când omul cum nu avea nicio ieșire, nu avea niciun drept legal, să-i aduce aminte că și Iisus a fost așa, deci Iisus a mers pe acest drum, este important, dar noi trăim într-o societate cu totul diferită. Femeia are drepturi civile. Sclavia este interzisă, este considerată imoral, este o crimă. O crimă împotriva omenirii. Și în situația aceasta nu poți să apelez la astfel de texte care sunt scrise într-un alt context. Ce se întâmplă? Cred că trebuie să stabilim lucrul acesta foarte clar. Așa cum sclavia este imorală și ținerea femeii într-o stare de supunere este imorală, chiar dacă chiar și Noul Testament în aparență le susține pe amândouă, dar nu le susține. Noul Testament nu face o revoluție. Noul Testament nu este o revoluție socială, este o revoluție spirituală. Și o face în contextul unei societăți date, pe care nu încearcă să o schimbe. Și Vechiul Testament este același lucru. Codul Levitic seamănă foarte mult cu codul Hammurabi, pentru că asta era societatea în care trăiau. Nu putem crede că voia lui Dumnezeu este ca noi să copiem societatea din epoca bronzului sau din Imperiul Roman. Și ca atare, cred că justificarea biblică a supunerii femeii este o eroare teologică. Cine citește Biblia în adâncime, Pavel spune, în Hristos nu este bărbat și femeie. Deci asta este ținut de o lume imperfectă. Dumneavoastră zici ceva mai devreme, ați făcut o afirmație de genul că dacă i-a dat o palmă, este liberă să plece, da, din punctul dumneavoastră de vedere. Aș vrea să spun un lucru, eu nu-i spun femeii să nu-l ierte. Că vorba lui Marcel, poate fi un episod. Bun. Ceea ce vreau să spun că el nu are dreptul să apeleze la autoritatea bisericii ca să interzică divorțul atâta vreme când el însuși a călcat legământul. Adică, da, poate că legământul a fost călcat ceva mai devreme, nu de el, ci de ea. Atunci trebuia să divorțeze el. Prin abuz emoțional, deci, sau verbal. Da, înțeleg lucrul acesta. Cred că și un soț abuzat emoțional are dreptul să divorțeze. Nu ne mai abuzat fizic. Dar nu se lovească. Dar nu se lovească. Poziția bisericii Poziția bisericii este total alta. Poziția bisericii este făcută în 1930 în America, într-o societate foarte limitată, cu foarte puține cazuri de genul acesta, cu foarte puțină transparență, de fapt, lucrurile care vorbeai, foarte puțină vizibilitate a ceea ce este dedesubt. Poziția bisericii este foarte nerealistă. Dar în familie nu mai suferi absolut deloc sau nu mai... Nu e vorba că nu suferi, dar suferința trebuie să aibă un sens. Aș vrea să spun un lucru, dar... Să nu mai rezolvi niciun fel de conflict de acum înainte orice... Sunt lucruri care justifică despărțirea. Deci, eu nu zic că acest... Nu zic că recomandăm despărțirea, dar justifică despărțirea. Abuzul. Și abuzul este ceva intențional. Da? A abuza emoțional. Nu de fiecare. Da. Poate că și-a scăpat și nervii și asta și e episodic. Palma. Dar vreau să spun episodic. Chiar dacă este episodic, biserica nu are dreptul să exclude pe femeia aceea. Eu acum aș să iau apărarea și bărbaților. Nu, nu apărarea femeilor. Să zice că femeia aceea care a tras o palmă. Femeia aceea zice că a plăznit. Problema este așa. Eu nu cred că este bine ca pentru un episod să te desparzi, dar aș vrea să spun că nu are dreptul să apeleze la biserică să oblige pe soție să stea lângă ea, folosind disciplina bisericii, atâta vreme cât femeia aceea a fost pocnită. Și un argument pe care l-am adus, mai ales aici în America, în asemenea situație, am spus așa, gândiți-vă că legea consideră aceasta de spune că este crimă federală, da. Nu? Da. E crimă federală. Deci noi ca biserică nu avem dreptul să impunem unei persoane să stea într-o situație dar nu abuzivă. Dar nu impune biserica. Nu. Cum să se impune? Impune și ține cont de o chestie. La urma urmelor... Dumneavoastră ca și da, în momentul când eu i-am spus că ăsta e un abuz spiritual, da? Deci am adus abuz spiritual. Tu dacă te desparți, noi te excludem, obligăm pe femeie să stea într-un mediu abuziv, femeia să se spune ștreangul de gât sau este omorâtă din bătaie. Ceea ce vreau să spun este că dacă femeia aceea supraviețuiește și dă în judecată biserica și uită toți banii din bancă, îi face foarte bine bisericii. Pentru că biserica merită treaba asta. Deci, atunci când legea, deci în Noul Testament, legea crea o situație abuzivă și biserica căuta să o înmoaie. Acum, legea este mai corect, mai dreaptă față de sexul slab și noi încercăm ceea să... Ceea ce spuneți dumneavoastră este dus la extremă. Eu cred că partea cealaltă... Nu se corectez sexul da, slab. Da, mă rog, da, corect, da. Da. Nu, nu este dus la extremă. Politic. Cred că este... Nu mai politic, cred că realitatea spune că...
trebuie corectat. Nu, acest da, okay, da. Și mă gândesc din punctul de vedere al unui pastor sau al bisericii, da? Da. Nu există doar, eu știu, posibilitatea de a-i spune femeii sau soției, domne, ești liber oricând, te-a pocnit, du-te. Da. Mai există și cealaltă învățătură pe care trebuie să meargă. Să încerce să rezolve situația, corect. Să încerce să ajute. Să... Adică mie mi se pare, că e mai important să educi. Crezi că n-am fost înțeles bine. Eu am spus că bărbatul care și-a pus soția nu trebuie să apeze la disciplina bisericii. Deci la amenințarea cu excluderea sau amenințarea cu iadul, ca să o oblige pe soție să stea lângă el. Biserica are datoria să intervină pentru împăcare. Asta e treaba bisericii. Dar dacă femeia aceea a fost bătută și vrea să despartă biserica, n-ai voie să o excludă. Bun. Deci asta este poziția. Am o întrebare. Ce părere aveți, și acum o întreb pe doamna profesoară, ce părere aveți de acele soții care nu fac altceva decât să toace mărunt în fiecare zi, să fie îmbuvnate, să pur și simplu să... Să nu existe moment de liniște. Nu este slab. Da. Deci asta este un alt stereotip. Faptul că femeia toacă tot timpul. Dar în situațiile în care acest lucru Nu este adevărat. Asta vreți să spuneți? Nu putem generaliza. Deci nu, eu nu generalizez, dar sunt familii, dacă le iei și încep să le numești, sunt destul de multe. Dinamica în familie... În care femeia nu face altceva decât să toace tot timpul, niciodată nu este mulțumită, niciodată nu-i place nimic, niciodată toate sunt pe dos, ea le face pe toate, ea, toată viața ei a fost sacrificată, ea totul le-a făcut doar pentru copii și de dragul lor, că altfel nu mai stătea în familie și așa mai o grămadă. Știți toate poveștile, n-are rost să le întind eu aici. Ce părere aveți de astfel de femeie? În primul rând, m-aș întoarce la ceea ce am spus în emisiunea trecută. Un cuplu este un parteneriat. Modelele de relaționare se stabilesc din prima zi a căsătoriei pe tot parcursul vieții. Răspunsul partenerului la comportamentul tău solidifică sau diminuează un anumit comportament. În momentul în care unul dintre parteneri în mod frecvent se plânge, cicălește, ridiculizează ce face celălalt, cea mai sănătoasă abordare a conflictului e ca cei doi să discute. Ce se întâmplă aici? Ca partenerul să aibă curajul și inițiativa de a spune, uite, nu mă simt bine când tu spui asta. Aș vrea să înțeleg ce putem face. Varianta bună, dar eu știu exemple de familii în care ea era de genul la care am spus, iar singura metodă de a avea încă o săptămână, două săptămâni liniștite era că el s-o pocnească, stăteau liniștiți vreo două săptămâni, iar începea sonata respectivă, deci, tocata. În orice caz, în absolut orice situație. Da, era să obișnuise, adică era deja un joc. În care Nu este un joc. De ce? Ea și aștepta pur și simplu... Nu poți să spui asta, pentru că nicio femeie nu vrea să fie bătută. Decât în cazurile extrem de rare patologice. Dar ce părere aveți de expresia că femeia trebuie bătută odată în viață ca să... Este un alt exemplu al sistemului patriarhal, care automat asociază femeia cu un copil. Și bătaia la copil, o să discutăm și pe aceea probabil într-o emisiune viitoare, care nu este neapărat cea mai bună metodă. Orice s-ar întâmpla, când vorbim despre doi adulți, dacă îi scoți pe acești doi adulți din contextul căsătoriei și unul lovește pe celălalt, legea intervine. Deci, indiferent de comportamentul partenerului, a lovi ca răspuns la comportamentul partenerului nu este niciodată o soluție și nu trebuie niciodată justificat. Așa să spun ceva. Eu personal aș recomanda unui astfel de bărbat să plece, efectiv. Asta e aș recomanda. Eu vreau să scriu că aici altă problemă. Nu mai puțin, Adi. În astfel de situații, pentru că fiecare situație își are povestea ei, este bine să înțelegi ce se întâmplă între perioadele în care tu nu ești acolo, ca și observator din afară. Ce duce, ce a creat frustrările de o parte și de alta. De ce se plânge femeia, de ce o lovește bărbatul, încercând să înțelegi dinamica, dar nu numai dinamica, ci și istoria dinamicii. Dacă avem de-a face cu o femeie care stă acasă, nu neapărat pentru că a ales să stea acasă, ci pentru că acesta este rolul așteptat de la ea, care muncește de dimineața până seara, în momentul în care vine soțul, ea n-a vorbit toată ziua cu nimeni decât copiii cu care ai altă conversație. Soțul, ea arată murătură. Dar te întreb de ce? Deci, ce este corect? Să aștepți de la o femeie să muncească toată ziua, să se ocupe de absolut toate treburile casei și de o armată de copii pe care ai avut plăcerea să-i faci, da? Iar când vii tu acasă, ea să fie îmbrăcată, aranjată, cu masa pusă și zâmbind?
nu toate femeile au puterea să facă asta și nu cred că este corect să li se ceară. Deci care sunt așteptările? Aici mergem la partea mai adâncă a problemei. Care sunt așteptările pe care cei doi le au unul de la altul? De aceea, atunci când vorbim, de exemplu, despre seminarii premaritale, acesta este un lucru extrem de important de discutat. Ce aștepți de la viitorul soț-soție? În cazuri de criză, în cazuri de conflict, atunci când ești obosit, atunci când ești deprimat, cum ai vrea să reacționeze? Ca cei doi de la început să pornească de la o înțelegere clară a dinamicilor pe care și le-ar dori să le aibă în relația lor. Da. Pentru că atunci când se deviază de la aceste dinamici, te poți întoarce, discuta ce se întâmplă în comparație cu ceea ce am fi vrut să se întâmple de la bun început. Domnul Constantin. Da, cred că vorbim de societatea tradițională. Este lupta. Și în această luptă, femeia tradițională n-a avut drepturi civile. Și n-a avut nici forța fizică. Bărbatul a avut prea amândouă. Deci arma femeie, femeia a avut două arme, șantajul sexual și cicăleala, cum spunem noi. Deci cu debitul verbal. Deci femeia, prin tradiție, în cultura femeie, este o cultură a femeii. Acestea devin armele femeii. Pe când armele bărbatului a fost pumnul și dreptul pe care societatea patriarhală îl dă ca să-și controleze familia. Părerea mea este că aici eu aș fi puțin mai radical decât Marciana. Eu cred că trebuie distrus la însăși temelia acestei societăți tradiționale patriarhale. Deci ce se întâmplă, Marciana? Părerea mea este că dacă te duci la o familie rurală din România, care au mentalitatea asta, nici nu poți discuta cu ei ce vreți. Nu, pentru că ei nu au conceptul că trebuie să comunici, au conceptul că trebuie să lupți. Și ei știu cum să lupte. Și femeia acceptă că va fi bătută, că așa a fost și mama și bunica, și este inerentă bătaia, dar ea știe cum să-și câștige partea, bătută fiind. Deci femeile învață mecanisme de supraviețuire. Exact, corect. În momentul în care ai de-a face cu un abuz. Asta e ideea, nu dominare, ci supraviețuire. Supraviețuire. Ai de-a face cu un abuz, încerci să te ferești. S-au făcut studii. O întrebare care se pune foarte frecvent este ce stau femeile. Asta era întrebarea mea, până la urmă, într-un astfel de context. În context, da. De ce stă? Și un studiu care a fost făcut a arătat că unul dintre cei mai puternici factori care contribuie la rămânerea femeii într-o astfel de relație este neputința învățată. Ce faci? Încerci odată, te duci și vorbești cu mama și spui, uite, m-a bătut bărbatul, și mama îți spune, e soțul tău, acum trebuie să... Ce ai făcut? Ce ai făcut? Ce i-ai spus? Sau tu l-ai vrut, nu mă bag, e casa ta, trebuie să-ți ții casa. Sau gândește-te că aveți copii, nu poți să rămâi fără tată la copii. Toate acestea fiind mituri, pentru sau că nu asta e situația. Sau ce spune lumea? Te duci în duri. Da? Se duce acasă. A doua oară o bate mai tare și merge la conducătorul religios. Și conducătorul religios îi spune, nu-i nimic, roagă-te și rabdă și Dumnezeu o să-l schimbe. Asta e crucea ta. Da? Asta e crucea ta. Poți să șapte sabate. Sau mai au și asta. Mă rog, mai intrăm la detalii specifice aici. Medicamente din asta? Da. Ai încercat a doua, da? Încerci a treia oară, încerci să pleci singură și nu ai unde să te duci și nu ai servici în multe cazuri. Sau chiar dacă ai servici, ți-e teamă să te duci la servici pentru că te prinde și te bate acolo. Încerci în repetate rânduri și la un moment dat realizezi că orice ai face nu poți și ți-e teamă să mai încerci. Nu neapărat că n-ai putea, dar te-ai învățat cu concepția că nu poți. Un studiu s-a făcut pe șoareci, în care un șoareci era pus într-o cușcă. E studiul lui Seligman, este foarte cunoscut în psihologie. Șoarecele era pus într-o cușcă și era electrocutat repetat, cu cușca închisă. Bineînțeles, când prima oară este electrocutat, încearcă să se zbate să iesă, cușca e închisă. A doua oară electrocutat, la fel se zbate. După aproximativ șapte astfel de experimente, ușa cuștii este lăsată deschisă. Șoarecele este electrocutat și ce credeți că face? Stă. Se duce în cel mai îndepărtat colț și stă acolo. Același lucru se întâmplă cu persoanele care sunt victimizate, fie femei, fie ostateci, fie persoane supuse torturii, în mod repetat. Învață că nu pot să iasă. Da. Bineînțeles că mai sunt și alte motive. De ce nu pleacă femeile? N-are unde pentru să că ducă. Nu au unde să se ducă, pentru că se gândesc că tot e mai bine pentru un copil să aibă un tată. Foarte des auzim acest lucru. Și femeile care pleacă. Multe dintre femeile care pleacă, pleacă pentru că se tem pentru copii, nu pentru ele. Deci... merge în ambele sensuri această motivație, acest factor motivațional. Nu pleacă pentru că societatea le incriminează, nu pleacă pentru că biserica le incriminează. Într-unul din cazurile cu care am lucrat, soțul era prezbiter în biserică, soția era violată, bătută, la un moment dat pleacă și ia copiii și pleacă. Și după ce pleacă, este contactată de biserică, de conducătorii religioși care spun, cum ai putut să-i faci una ca asta? E un om așa de bun, nu ți-e rușine.
Din păcate nu mai avem timp la dispoziție. Ar mai fost lucruri de discutat. Aș fi vrut să vorbim despre responsabilitate. Să încheiem cu responsabilitate scurtă? Da, o să vă rog să faceți concluzia. Aș fi vrut să vorbim și despre aceste drepturi care, din punctul meu de vedere, la ora aceasta puțin sunt exagerate, cel puțin așa mi se pare mie. Chiar și la divorț. Femeia rămâne cu totul, bărbatul depinde. Rămâne pe stradă. Depinde. Și așa mai... În sfârșit, e un pic părerea mea. Și eu cred că sunt niște stereotipuri. Mai degrabă e percepția Americii de către imigrant român, mi se pare aici, da. În sfârșit. Și este totodată vizibilitatea și puterea care o are sau nu are femeia. Deci eu nu spun că nu e corect să se întâmple. Eu spun că e un pic avantajată femeia în cazul acesta. Așa mi se pare. Dar, în sfârșit, dacă specialistul spune... Având în vedere că cele mai multe victime ale omucidelor în familie rămân femeile, având în vedere că populația cea mai săracă în America este reprezentată de femei și copii, și în lume, de altfel, având în vedere că bolile... care afectează cel mai mult în mod fatal populațiile sărace le afectează pe femei, având în vedere că femeile sunt mame singure, care trebuie, în cea mai mare proporție, care trebuie să se ocupe de creșterea copiilor. Având în vedere că pedepsele pentru viol sau pentru violență asupra femeii sunt extrem de mici, n-aș spune că femeia este într-o poziție favorizată, având în vedere că toate pozițiile de conducere... Nu, dar când se trage conducere... linia, când se trage linia exact, în când fața tragi linia. Judecătorului, un bărbat rămâne în America, rămâne pe drum. Mie mi se pare... Aș vrea să văd o statistică, nu, aici mie mi se pare că este stereotipul conservator despre activismul judicial. Ce se întâmplă? Judge-ul are foarte multă putere în America, asta e adevărul. Și de multe ori încearcă să încline balanța, să o ducă la egalitate. Balanța deja este înclinată, cum a spus Marciana, în favoarea bărbatului. Și este înclinată de natură în favoarea bărbatului. Da. E înclinată de natură, Marius, închipezi că divorțești și tu rămâi pe stradă. E mult mai ușor pentru tine când pentru soția ta, cu copii. Da, asta da, e adevărat. Și atunci judge-ii încearcă să echilibreze balanța dreptă și rămâi pe stradă. Și copiii care sunt încredințați la mame. Da. Nu vi se pare nu iar sunt, la fel în America. America este una dintre puținele țări din lume în care copiii nu merg automat la mame. Tocmai se constată că în multe situații cea mai mare reticență a femeilor să intenteze acțiune de divorț în caz de abuz este că își pierd copiii, pentru că sunt amenințate de soț că își vor pierde copiii. Mm-hmm. Sunt femei, a fost un caz celebru mediatizat cu o femeie care a ales să plece de frica soțului în Olanda. A fost singurul mod prin care a luat un avion oriunde și primul avion pleca spre Olanda. A vrut să scape de aici pentru că era teamă că o va omorâi, el era în poliție. A plecat în Olanda, iar soțul aici a intentat acțiune de divorț cu dreptul la copii pentru că i-a răpit copiii. Și era urmărită, era dată sub urmărire de statul american pentru ca să-i se ia copiii. Au trebuit să intervine nu știu câte grupuri de activiști pentru că ea nu mai se mai putea întoarce Statele Unite fără să-și piardă copiii. Deci este extrem de discutabil favorizarea femeii. Hai să mergem la responsabilitate. Vreau să încheiem, dacă puteți să spuneți câteva cuvinte la sfârșit de responsabilitate, dar și de impactul asupra copiilor. Sau poate emisiunea viitoare începem cu lucrul acesta în cazul în care mai facem o emisiune. Foarte scurt, putem spune că atunci când ne gândim la violența în familie, trebuie să ne gândim la implicațiile pe termen lung. Și așa cum am spus, unul din factorii explicativi pentru violență, unul din factorii care contribuie la violență, sunt modelele parentale. Impactul este puternic asupra copiilor, chiar atunci când, și am auzit în multe situații, femeia spune, copilul n-a văzut, copilul nu vede, dar aude. Copilul nu vede imediat, dar vede a doua zi. Copilul percepe lucruri pe care noi, ca adulți, ne dăm seama în ce măsură le percepe și se teme de ele. Și vor afecta capacitatea lui de relaționare în viitor. Vorbind despre responsabilitate, am făcut diferența între abuz episodic și abuz cronicizat. Atunci când e vorba de un episod care a fost cauzat pur și simplu de stres extrem de ridicat sau de o criză, cel care a fost violent își asumă responsabilitatea faptelui. Asta este cheia. Deci când vorbim despre violență în familie, ceea ce lipsește este asumarea responsabilității. În momentul în care ai greșit și spui, îmi pare rău, n-ar fi trebuit să te lovesc niciodată, n-am să mai fac, încerc, e ceva cu mine, încerc să văd cum să mă confrunt cu această problemă ca să nu mai repet. Este un lucru. De cele mai multe ori însă, ceea ce cer comunitățile și mai ales comunitățile religioase este iertare, dar iertarea fără responsabilitate nu este iertare. Poți să ierți pe cineva care recunoaște că a greșit. Și faptul că îl ierți nu înseamnă că ești forțat să rămâi cu el dacă tu simți că viața ta e pusă la risc. Responsabilitatea este cheia în refacerea relației în astfel de situații. Și a-ți asuma responsabilitatea înseamnă a accepta o perioadă de separare. Înseamnă a accepta că ai o problemă cu care trebuie să te confrunți.
Înseamnă accepta că n-ai avut dreptate și că nu ai absolut niciun cuvânt de spus în contextul respectiv până nu vezi care a fost problema ta și nu încerci să repari acea problemă. Atunci când lipsește responsabilitatea, avem de-a face cu un abuz care nu se poate corecta prin metodele obișnuite de reconciliere în cuplu. Și reconcilierea nu trebuie solicitată, pentru că, așa cum spunea Eddie, nicio instituție nu are dreptul să-i spună unui om: ești obligat să trăiești cu partenerul tău atunci când el simte că acest lucru îi afectează sănătatea și viața. Da. Domnul Constantinescu, un gând de final. O să întreb ceva pe Marciana. Nu știu dacă mai aveți timp. O să mă grăbesc. Marciana, ce părere ai de o relație în care unul dintre parteneri, să zic, de obicei femeia, iese prin sinucideri, iese cu totul din existența asta, pentru că nu vede altă ieșire. Ce o face pe persoana aceea să gândească că nu există ieșire? Exact. Un divorț ar fi simplu, iei avion, duci în Olanda, pleci, mă rog. Nu este simplu pentru toată lumea. În momentul în care ai de-a face cu cineva care nu vede nicio ieșire, pentru că nu are resurse, pentru că nu are energie. Nu vorbesc de are resurse materiale. Are know-how. Din punctul nostru de vedere, din afară, dinăuntru, nu știm ce mecanisme psihologice au fost afectate și de ce disperarea e atât de mare. Ce mecanisme psihologice au fost afectate? Ce pârghie a făcut-o pe persoana aia să simtă că nu există altă ieșire? Fiecare dintre noi avem un tonus și o energie interioară care la un dat poate să fie afectată prin traume care ne afectează psihic. Și nu mai vedem ceea ce ceilalți văd. Deci nu mai vedem, aș putea să plec. Nu, eu mă simt murdară, mă simt fără valoare, simt că nu am nicio ieșire. Mai mult, simt că dacă rămân îmi afectez și copiii, pentru că tot ce s-a întâmplat în viața mea până acum mi-a afectat capacitatea de a fi o mamă bună pentru ei și atunci aleg să ies. Vreau să vă spun, și cu asta o să încheiem, unul dintre cele mai cutremurătoare mesaje pe care le-am primit în cursul cercetării pe care am făcut-o într-o comunitate profund religioasă a fost un plic al unei soții de pastor, student la seminar, pe care scria cu student roșu. La seminar. Da, pe care scria cu roșu: mă rog lui Dumnezeu să-mi ia viața, pentru că nu cred în sinucidere. Și când primești un astfel de mesaj și când știi că, din păcate, ajutorul de la instituțiile care ar trebui să intervină este minim sau inexistent, îți dai seama că acest strigăt de ajutor nu mai poate fi ignorat. Trebuie făcut ceva. Până acum nu știam, acum știm. Știm că este o problemă în biserici, în comunități religioase, în toate păturile sociale și știm că este o nedreptate socială care afectează cel mai mare segment al populației din lume și care prin femeile îi afectează și pe copii. Mulțumesc. Domnul Constantinescu, scurt, ce le spune bărbaților? Că avem nevoie de o schimbare de mentalitate. Deci eu mă adresez unui segment limitat aici. Vreau să vorbesc românilor de imigrație în special și de imigrație din America, creștini. Este vorba de o mentalitate tradițională care a fost îmbrăcată în hainele religiei și noi credem că Dumnezeu vrea așa. Eu aș completa la cazul trist al lui Marciana. Eu cunosc caz în care nu s-a rugat lui Dumnezeu să ia viața, ci și-a luat viața pentru că știa că opțiunea divorțului nu există. Și la un moment dat ajunge atât de spălat la creier că, pe la urmă, și sinuciderea este tot o opțiune împotriva voinței lui Dumnezeu. Dar situația este atât de disperată, pentru că asta a fost întrebarea care am pus-o Marciana. Ce soi de disperare trebuie să fie aceea care să distrugă orice mecanism de supraviețuire și luptă în tine, să te facă să-ți renunci la viața așa și la viața viitoare, dar nu ai totuși curajul să divorțezi, deci nu ai curajul să mergi împotriva bisericii. Deci e ceva ce aș vrea să spun, caut să înțeleg, dar mă îngrozește. Vă mulțumesc pentru discuția aceasta. Sperăm să ajute în vreun fel să înțelegem ceea ce trebuie înțeles, pentru că sunt atâtea familii distruse. Ideea este nu să plecăm de aici în seara aceasta cu ideea că nimic nu se mai poate face și că suntem pierduți cu totul, ci să plecăm cu convingerea că adevărata lucrare, adevărata misiune pe care o avem cu toți este să începem cu familiile noastre, cu comunitățile noastre, cu prietenii noștri. Și avem această datorie, da, pentru că lucrurile se pot schimba. Se face foarte puțin, tocmai pentru că se pleacă chiar de la ideea simplă că nu-i treaba mea, nu mă bag în familia. Și aceasta e mentalitatea care trebuie schimbată. Și este o greșeală mare. Vă mulțumesc, că vă aștept și cu altă ocazie. Domnule și domnilor, punem punct emisiunii din seara aceasta. Tuturor numai bine, la revedere!